Uitați cum se gătiți azi. Când te joci un fel de această supă cu flori, dacă ai vrea. Uitați. Ai nevoie de toate astea, bine, chiar nu de toate. Dar uitați cum arată dacă o pui o chestie de asta. Uitați, arată șmecher. Ok? O să vă trebuie să doar niște flori de pe aici. Dacă aveți corcodușul sau cereș, dacă vreți puteți să puneți orice floare, doar să fie de copac, de fruct. Uitați ce am eu aici, i-am de asta. Ok? Uitați, am și albine pe aici. Să timpui să iau o floare pe care să nu fie albine. Uite aici, mereu. Uite, luați de aici niște flori de astea. Hai cu ea. Miroase super. Mamă, miroase. Acum, uitați. Pui aici asta. Pui niște apă, ca mine, dacă eu o să o pun în chestia asta mică, să vă arăt un fel de mini exemplu. Luăm apa. Uitați, curge pe aici. Se pune aici multă apă. Zic că o pun repede pe toată. Hop, gata. Acum puneți flori și este gata. Sper că m-am ajutat să faceți o supă de asta. Ne mai vedem.